Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Întrebarea pe care mi-aș dori să o explorăm astăzi este ce se întâmplă cu această schimbare, modificare, acest shift din energia colectivă. Pentru că, așa cum vorbeam la una din citirile anterioare, nu mai știu care, spuneam că eu simt un anume shift în energia mea, simt că ceva, eu simt că a fost vorba despre un upgrade. Acum vom vedea despre ce este vorba și la voi. Și bineînțeles, pentru cei care vă doriți să deveniți membri ai acestui canal, puteți acum accesa linkul din descrierea canalului sau chiar a videoclipului. Acest lucru nu este un lucru obligatoriu și trebuie să știi că, indiferent de alegerea ta, tu cunoști absolut tot ceea ce ai nevoie să cunoști în acest moment. Ești întotdeauna în siguranță și ești întotdeauna, în niciun caz, nu ești uitat din partea Universului. Ok, și de data aceasta m-am gândit să întreb cărțile înainte de a apăsa pe butonul play, să întreb cărțile ușor ca niște elemente de ghidare, să văd unde vă aflați voi, dacă e bine să cer această energie, pentru că, așa cum vă spuneam, eu am simțit un shift. Poate au fost zilele acestea însorite și sentimentul acesta că în sfârșit vine primăvara. Nu știu, mie mi se întâmplă ca atunci când suntem pe ultima 100 de metri de iarnă, cum a fost în februarie, așa, și a fost frigul acela și da, a fost destul de urâtă vremea. Aveam sentimentul că parcă înnot și nu mai ajung la mal, că parcă înnot și nu se mai face primăvară, nu mai vine soarele și pe la noi. Poate despre asta este vorba, poate că începutul acesta de primăvară te entuziasmează, te inspiră și pe tine. Și cu acest 2 de bute am întrebat mai întâi dacă e bine să cer răspuns la această întrebare, ce se întâmplă cu acest shift, și mai departe am cerut și energiile tale în această perioadă. Și am primit acest 2 de bâte. 2-ul de bâte vorbește despre o alegere, despre o decizie, bineînțeles. Cumva este la alegerea mea. Și cum eu de cele mai multe ori decid să îmi asum anumite riscuri și să pășesc în necunoscut, pentru că astfel sufletul meu este în expansiune, astfel sufletul meu simte că trăiește și astfel sufletul meu învață. Cred că am să merg mai departe cu acest mesaj și am să vreau să văd ce se întâmplă cu acest shift, despre ce este vorba. Bineînțeles, vom extrage și alte cărți, nu vom lăsa doar acestea. Și am cerut prezent mai întâi, după aceea trecut. În prezent avem nebunul, în trecut avem 3-ul de spade, în viitor avem 2-ul de spade, e ca un fel de atenționare pentru tine aici. Și avem și cartea moartea în ceea ce vrea conștiința ta superioară sau sinele tău superior de la tine în următoarea perioadă. Împreună cu, a fost și ultima carte, această carte moartea, și împreună cu acest 4 de cupe care a rămas la baza pachetului. Te văd pe tine în prezent cu această carte a nebunului, eliberându-te de ceea ce înseamnă acest 3 de spade, această povară, și poate că am descris destul de bine acel sentiment că înnoți și nu mai ajungi la mal.
parcă ultima 100 de metri de iarnă a fost așa că nu mai trece, că ce se întâmplă aici, de ce nu vine primăvara. Și văd acest nebun în prezent la tine. Nebunul poate să aducă un nou început. Da, o eliberare în același timp de această energie a treiului de spade, o energie poate chiar de singurătate, de tristețe, de decepție, de îți simți inima înfrântă. Văd și o pasăre aici care parcă încearcă să îți aducă o anumită veste și nu e și vremea. Uite cum arată aici vremea, cum este afară. Ploios, înnorat. Parcă nici această știre nu vrei să o primești. Asta avem în trecutul tău. Acest nou început însă e cu atenționare, să știi, pentru că avem viitorul tău, acest 2 de spade, care te poate pune în fața unei decizii. Și vom vedea. Eu cred că este vorba totuși și despre un blocaj aici, pentru că avem și cartea Moartea în ceea ce vrea sinele tău superior de la tine în această perioadă, în această situație. Poate chiar să nu te deschizi, pentru că această energie a ta în care ești tu, de fapt, cu acest nebun, este una entuziastă, este una, uite-te și tu cum arată acest nebun, cât este de fericit, pentru că e liber și nu îi pasă de nimic ce s-ar întâmpla în jurul său. Nu poartă nicio grijă. Până și această pisicuță, uite cum stă aici în spatele său și își pune ochișorii în spatele nebunului, pentru că nu vrea să vadă acest risc, cum această persoană sare în necunoscut și riscă. E ca un risc aici pe care tu ți-l asumi. Ok, hai să vedem. De ce acest nebun? Ce se întâmplă în prezent aici? Ce se întâmplă în prezent aici cu energia ta? Ce se întâmplă în prezent cu energia ta? Mult entuziasm simt în prezent. Pajul de monede, poate chiar ai șansa unui nou început aici, o oportunitate care poate să ți se deschidă. Și te văd pe tine aici, cu această carte Lumea, te văd pe tine foarte fericită, foarte împlinită, pentru că ai încheiat acest capitol dureros, acest capitol stagnant pentru tine, acest capitol care nu-ți... parcă simțeai că nu se mai schimbă nimic, că totul e la fel și la fel și nimic nou. Și această energie entuziastă a ta, această energie prin care tu te eliberezi de tot ce înseamnă lanțuri, de tot ce înseamnă... E ca o energie dezlănțuită. Uite. Uită-te și tu. Niciun fel de constrângere pe acest nebun. Și asta este energia în care tu ești acum. Și acest lucru, să știi că îți poate aduce o ofertă în dragoste. Și dă-mi o carte, te rog, Spirit, pe acest 3 de spade. Mai spune-mi câteva cuvinte despre ceea ce tu
ai schimbat, despre ceea ce tu ai lăsat în urmă. Ce ai lăsat tu în urmă aici? Zece de bâte. Da, ceva împovărător. Ceva împovărător. Poate ai avut de a face cu un rege de bâte, cu o persoană dintr-un semn de foc, leu, berbec, săgetător, dar să știi că cel mai mult simt faptul că acest rege de bâte te-a reprezentat pe tine, o persoană care nu renunță, o persoană care luptă și luptă până la capăt pentru a obține acea schimbare, acea eliberare, acel salt în necunoscut, pentru că nu era momentul. Aveai prea multe poveri, prea multe greutăți pentru a fi așa cum ești tu acum în acest stadiu de eliberare, de posibilitate de a avea un nou început, fără griji, fără să te gândești la ce s-a întâmplat în trecutul tău. Nu erai vindecat. Lucru ce nu mai este valabil acum. Și bineînțeles că energia ta atrage. Bineînțeles că energia ta atrage în aceste momente și de aceea te atenționez, pentru că văd și ce urmează aici. Văd aceste energii pe care le avem în viitor cu acest doi de spade și văd și moartea, cartea moartea în ceea ce vrea universul de la tine, în ceea ce vrea sinele tău superior. Hai să vedem. De ce doi de spade? De ce doi de spade? În viitorul apropiat. De ce acest doi de spade în viitorul apropiat? 9 de cupe. Scuze. Și 4 de monede. Să știi că te vei întâlni cu un anume blocaj. Mai dă-mi o carte aici. De ce acest doi de spade, 9 de cupe în viitorul apropiat? Ce este cu acest doi de spade, 9 de cupe aici? Puterea și 2 de monede. S-ar putea să ai mult de muncă, iarăși, sau te vei întâlni cu va trebui să jonglezi munca și viața aceasta amoroasă, pentru că văd și acest 10 de cupe aici. E ca și cum tu îți pui o dorință care e aproape că stă să se împlinească, o pui pe așteptare, on hold. Pentru că văd și această carte, puterea. Și asta pentru că va fi nevoie să jonglezi oarecum viața de familie și munca pe care tu o prestezi. În viitorul apropiat cam asta văd. Și văd că de asemenea cred că pentru voi veți pune mai mult preț pe ceea ce înseamnă dragoste, pe ceea ce înseamnă familia ta, pe ceea ce înseamnă fericirea în familia ta. Uite, văd și pajul de bâte, 6 de spade, poate vei călători iarăși. Eremitul, poți să ai fecioară pe harta natală sau să ai de a face cu... Văd la voi că da, în viitorul apropiat
Va trebui să jonglezi între această independență din punct de vedere emoțional și acest 10 de cupe, această iubire pe care o împărtășești cu cineva anume. Și așa cum am spus, se vede faptul că tu ești în această energie a nebunului care atrage prin faptul că tu nu porți niciun fel de povară pe umerii tăi, nu mai porți niciun fel de povară pe umerii tăi. E ca un început, aș spune eu, mai degrabă de vindecare decât o vindecare totală, pentru că și uite, acum îmi dau seama că avem și nebunul și lumea. Nebunul este începutul de capitol, lumea reprezintă finalul de capitol. Mai vreau o carte aici. Mai vreau o carte. De ce acest card, nebunul și lumea? De ce acest card, nebunul și lumea? Uite, a venit eremitul din nou. 10 de spade și asul de bâte. Și judecata. Știi despre ce e vorba cu acest shift al tău? Tu ți-ai învățat lecțiile pe care sufletul, ești la zi cu lecțiile tale, pe care sufletul tău le-a avut pentru tine, ești la zi. Cumva, tu ești o persoană foarte matură, cu acest eremit aici ești foarte matură, ți-ai învățat lecțiile, ești o persoană înțeleaptă aici, știi când să... Când e bine pentru tine să acționezi, însă nu știu de ce cu acest viitor mă macină pe mine. Acum, atât timp cât tu trăiești în prezent, în acest etern prezent, să știi că ești bine, ești o persoană matură. Avem nebunul, lumea, ți-ai învățat lecțiile, ești la zi, orice vârstă ai avea tu, ești la zi cu lecțiile sufletului tău. Și acest eremit se uită asupra acestui 10 de spade, asupra acestei, hai să zicem, trădări, asupra acestei decepții pe care tu ai trăit-o în trecut aici și parcă tu în prezent îți înveți lecțiile. Deci, cum să spun eu, ți le integrezi. Cumva tu ai învățat lecțiile, pentru că am văzut aici nebunul și lumea și acum tu extragi esența cu acest as de bâte, extragi esența din aceste lecții pe care tu ți le-ai învățat. Meditezi asupra acestor lecții și în același timp vezi așa lucrurile din perspectivă, dintr-o altă perspectivă, din perspectiva acestui eremit le vezi tu acum. O persoană care deja a trăit și care a extras înțelepciunea din ceea ce a trăit. Minunat! Și ce vrea universul sau sinele tău superior, mai bine să îi spunem, la baza pachetului nu ți-am arătat, avem judecata, iarăși o energie foarte frumoasă
Și cred, iarăși, din nou văd acest cavaler de cupe. Eu cred că această energie în care tu te scalzi acum, în perioada asta, atrage foarte mult. Și e posibil chiar să cunoști o nouă persoană. Ok, hai să văd ce vrea sinele tău superior să faci în această situație. Cartea Moartea vorbește despre... Cred că vorbește despre a pune punct la ceva anume, însă poate să vorbească și despre o transformare. Hai să lăsăm universul să ne vorbească el, pentru că pe moment când am spus a pune punct, am avut un sentiment straniu. E ca și cum ceva nu era în regulă. De ce moartea? De ce moartea? Poate mă grăbeam eu să transmit mesajul. Moartea. Și a venit Hierofantul și Regina de Monede. Eu cred că este vorba despre transformare aici. Și despre a avea curajul mereu și mereu să pășești în necunoscut. Bineînțeles, nu nebunește, nu asumându-ți riscuri nebunești. Asumate, ok? Riscuri din acelea în care sau prin care oricum tu știi că o iei în joacă și dacă e să pierzi, măcar câștigi experiență din toată această situație și nu te rănești la modul tragic sau, cum să zic eu, câștigi oricum din această situație. Ce vrea universul de la tine este să îți asculți intuiția, iarăși, să nu mai faci aceleași greșeli pe care le-ai făcut în trecut. Și uite, în extensia acestui, în continuarea acestui mesaj, am să întreb cărțile ce greșeli ai făcut tu în trecut pe care nu mai e bine să le repeți. Asta, bineînțeles, dacă îți dorești să urmărești și porțiunea aceea de mesaj, însă văd o transformare aici. Și universul vrea să transformi ceva legat de valorile tale, poate chiar cu acest hierofant, de ceea ce înseamnă tradiții, cu acest hierofant, pentru că este o carte a tradițiilor. Și Regina de Monede este cartea soției, este cartea abundenței, iarăși poate reprezenta un semn de pământ. Poți să ai pământ pe harta natală. Taur, Fecioară, Capricorn, Scorpion, Taur, iarăși. Ce vrea universul de la tine? Mai dă-mi o carte aici. De ce aceste cărți? Ce vrea universul de la tine? Ce vrea universul de la tine? 4 de bâte. Și Marea Preoteasă. Și avem, acum îmi dau seama, Marele Preot, Marea Preoteasă. Să transform ceva aici, chiar și la casa ta, chiar și la... Pentru că 4 de bâte reprezintă și casa, căsnicia. Nu cred că este vorba despre a pune punct la așa ceva, cât mai mult a transforma. Cam asta văd aici la tine. Și ți se cere și implicare, iarăși, în tot acest proces. Ok, dragilor, cam atât pentru această citire.
Pentru cei care doriți, puteți să accesați și videoclipul care urmează să îl postez în secțiunea de membri. Vă mulțumesc mult! Vă mulțumesc mult pentru faptul că mă lăsați să citesc aici din energia voastră și să știți că lucrul ăsta chiar încerc să nu îl fac într-un mod abuziv. Încerc pentru că acest lucru mă onorează. Ok. Vă mulțumesc încă o dată. Dacă rezonați cu acest mesaj, nu uitați să vă abonați canalului și să mai treceți pe aici. Vă pup! Toate bune!